Un grup de 22 de elevi de la secția de muzică a reprezentat cu cinste Liceul de Arte Sigismund Toduță din Deva la concursul de teoria muzicii Tudor Ciortea, desfășurat la Brașov în 2-3 februarie 2024. Aflat la a treia ediție, acest concurs s-a adresat elevilor din clasele a 1-a a 12-a din școli sau licee de muzică. Concursul a reunit aproape 250 de elevi, reprezentând 17 școli, licee sau colegii de muzică din 15 județe din țară. Între aceștia, 18 din cei 22 de elevi Liceului de Arte Sigismund Toduță din Deva, coordonați cu dăruire și profesionalism de profesorilor Demian, Ana Maria și Demian Flaviu și vânătorul Camelia, s-au distins prin prestația lor obținând numeroase premii, după cum urmează. Premiul întâi, Lazar Elisabeta, clasa întâi, profesor Demian Ana Maria, Fedur Nathan, clasa a doua, profesor Demian Flaviu, Nopcea Eme, clasa a doua, profesor Demian Ana Maria, Costa Iedida Ami și Lungu Alexandru Ioana, ambele clasa a cincea, profesor Demian Ana Maria, Jurgiu Țândreu Gabriel, clasa a șaptea, profesor Demian Ana Maria, Marinică Samuel, clasa a opta, profesor Vânătorul Camelia, Costa Iosia Emanuel, clasa a zecea, profesor Demian Ana Maria, premiul 2, Radu Elisei, clasa a noua, profesor Demian Ana Maria, premiul 3, Demian Ana Maria, clasa a doua, profesor Demian Ana Maria, Fedur Matei, clasa a doua, profesor Demian Flaviu, Lazar Timotei, clasa a doua, profesor Demian Ana Maria, Pârva Anais, clasa a doua, profesor Demian Ana Maria, Vințe Robert Andrei, clasa a doua, profesor Vânătorul Camelia, Radu Petra, clasa a cincea, profesor Vânătorul Camelia. Mențiune, Coșteanț Daniela, clasa a doua, profesor Demian Flaviu, Lungu Daria Maria, clasa a doua, profesor Demian Ana Maria, Malea Carina Maria, clasa a doua, profesor Vânătorul Camelia. Începutul anului a venit cu o veste bună și pentru eleva măluțan Alexandra Maria din clasa a 10-a muzică, ea fiind câștigătoarea premiului 3 la concursul internațional de muzică Da Capo, organizat de Asociația Culturală Music Stars. Sub îndrumarea profesoarei Andreea Bogdana, Alexandra studiază canto, muzică ușoară și participă constant la concursuri de specialitate.